perioada 8 aprilie-7 iulie se desfășoară recensământul populației și locuințelor. Recensământul are loc o dată la 10 ani și este cea mai amplă activitate la nivel național ce ține de culegerea datelor despre populație și locuințe. Ce informații aflăm din recensământ? În primul rând, aflăm cu precizie câți oameni locuiesc în prezent în Republica Moldova, câți dintre ei sunt bărbați și câte femei, ce nivel de educație au, câți pensionari, copii și persoane apte de muncă avem. Vom afla unde locuiesc aceste persoane, în orașe sau în sate, care este nivelul de trai, în ce condiții trăiesc și câte dintre ele au nevoie de suport pentru a depăși dificultățile din viața cotidiană. De asemenea, vom cunoaște câte persoane sunt angajate în câmpul muncii și care sunt domeniile de activitate. Recensământul ne ajută să aflăm cât de diversă este populația țării ca naționalitate, limbă vorbită sau credință religioasă. De ce este important ca toți să participe la recensământ? Cu cât mai exacte vor fi datele colectate în cadrul recensământului, cu atât mai corecte vor fi deciziile privind dezvoltarea economică și socială a țării în următorii ani. Așa se va determina mai exact care sunt proiectele de infrastructură de care are nevoie fiecare localitate, inclusiv transport, apă și canalizare, transportare deșeuri sau construcție de locuințe, școli și spitale. Aceste date vor ajuta oamenii de afaceri și guvernul să ia decizii mai corecte privind locul de amplasare a companiilor, ținând cont de disponibilitatea forței de muncă. Participarea fiecărui om și a fiecărei locuințe la recensământ va contribui la o mai bună înțelegere a comunității în care trăim și a necesităților acesteia. Poți contribui în mod direct la construirea unui viitor mai bun în țara noastră. Datele oferite vor fi confidențiale și protejate prin lege. Acestea vor fi utilizate doar în scopuri statistice. Participă la recensământ în perioada 8 aprilie-7 iulie 2024. Fiecare om și casă contează.